În jurul anului 1000, vlahii au fost implicați într-o serie de evenimente în zona Balcanilor, unde Imperiul Bizantin și bulgarii se întreceau în acapararea de teritorii. Țarul Samuil al Bulgariei purta un război necruțător împotriva bizantinilor cu scopul de a-și extinde influența și de a contesta supremația bizantină în Balcani. Vlahii, care locuiau în regiunile muntoase dintre cele două puteri rivale, s-au trezit prinși la mijloc. Adesea au fost nevoiți să ia decizii rapide în a stabili pe cine susțin. Unul dintre cele mai importante incidente a fost o ambuscadă îndrăzneață organizată de un grup de războinici vlahi de la anul 1000. Forțele bizantine treceau printr-un pas de munte periculos în drumul lor împotriva țarului Samuel. Bizantinii erau puternic înarmați și încrezători, dar au subestimat avantajul strategic pe care vlahii îl dețineau în acea zonă cu un relief accidentat. Vlahii, cunoscând bine terenul, s-au ascuns după copaci și observau trupele bizantine cum se apropiau de zona cea mai îngustă a trecătorii, moment în care au declanșat un asalt copleșitor. Au rostopolit bolovani de pe stânci, provocând haos și blocând retragerea soldaților. Ambuscada a dezorganizat trupele bizantine, mulți soldați au fost uciși sau forțați să se retragă în panică. Acest incident nu numai că a demonstrat priceperea militară a vlahilor, dar a subliniat și provocările cu care s-ar confrunta orice putere străină atunci când încearcă să supună sau să controleze regiunile muntoase din Balcani ocupate de vlahi. Această poveste scoate în evidență rolul important al vlahilor în Balcani, deși nu reprezentau o forță politică dominantă în zonă. Despre curajul vlahilor din munții Austriei. Într-un sat izolat din regiunea Burgenland, Austria, trăia un șef al ciobanilor vlahi, cunoscut sub numele de Mircea Lupu. Mircea nu era doar un simplu păstor, era un om cu o minte ageră, curajos, respectat atât de ai săi cât și de locuitorii germani și croați din zonă. Legenda spune că într-o iarnă deosebit de grea, când munții erau acoperiți cu un strat gros de zăpadă, iar animalele erau blocate în adăposturi, Mircea a devenit salvatorul comunității. Totul a început când un om înstărit austriac, proprietarul unei mari moșii din apropiere, a venit în sat să ceară ajutor. Munții capturaseră herghelia de cai de rasă blocați într-o vale adâncă din cauza unei avalanșe. Caii erau mândria și bogăția lui, iar dacă nu erau salvați, ar fi pierdut tot ce avea. Austriacul a promis recompense generoase, dar niciun localnic nu a îndrăznit să se aventureze în vale, căci toți știau că o altă avalanșă putea oricând să se producă. Mircea Lupu însă nu se temea. Împreună cu o mână de ciobani vlahi s-a pregătit pentru o misiune dificilă. Au luat cu ei câini de stână, bine antrenați, și au purtat haine groase de lână împletite de femeile din sat. Vlahii aveau o legătură deosebită cu natura și cu munții, știau să asculte vântul și să citească semnele zăpezii, astfel încât să evite pericolele. Înarmați cu aceste cunoștințe, vlahii au pornit la drum. Zăpada crăpa sub pașii lor, iar vântul șuiera prin văile munților. Când au ajuns într-o vale în care se găseau caii, Mircea a dat ordine precise. Câinii au fost trimiși să calmeze animalele speriate, iar ciobanii, folosind funii și forța lor bine cunoscută, au reușit să elibereze caii unul câte unul, trăgându-i pe o potecă sigură. Tot satul a privit de departe cu sufletul la gură această încercare primejdioasă. Când Mircea și ciobanii s-au întors, aducând herghelia întreagă și nevătămată, austriacul, proprietarul cailor,
a fost deosebit de impresionat, încât le-a oferit o bucată de pământ pentru a pășuna liber, fără taxe sau restricții. Aceasta a fost o întărire a libertăților vlahe, drepturi care au făcut ca vlahii să fie recunoscuți pentru curajul și priceperea lor. De atunci, legenda lui Mircea Lupu s-a transmis din generație în generație, fiind povestită în nopțile de iarnă, când vântul încă amintește de curajul ciobanilor vlahi și de munții care au fost martorii puterii și legăturii lor cu natura. O poveste fantastică despre un tânăr vlah din munții Austriei. Într-un timp de mult uitat, când munții Austriei erau acoperiți de păduri bătrâne și învăluiți în ceață misterioasă, vlahii din acea regiune trăiau în pace cu natura și spiritele ascunse în păduri. Se spunea că acești oameni nu erau simpli ciobani, ci păstori ai unor secrete vechi, moștenite din vremuri de legendă. Unul dintre acești vlahi era un tânăr cioban pe nume Andrei, un băiat cu ochi albaștri, ca apele de munte și o inimă plină de curaj. De mic fusese învățat de bunica lui, o femeie înțeleaptă, să respecte munții și să asculte poveștile pe care vântul le șoptea. Legenda spunea că în adânc, în inima munților, stă ascunsă într-o peșteră de cristal comoara străveche, o putere magică oferită vlahilor de însăși zâna munților, o ființă strălucitoare din lumină și piatră. Se spune că această comoară putea împlini orice dorință, dar cu un preț. Doar cei cu inima curată și care căutau comoara pentru binele altora puteau să se apropie de ea. Oricine o căuta din lăcomie era pierdut pentru totdeauna în adâncurile munților, transformat într-o piatră de râu sau într-un copac mut. Într-o noapte de iarnă, când vântul purta cântări stranii, Andrei a avut un vis. Zâna munților i-a apărut strălucind ca o stea între crengile de brad și i-a spus că un mare pericol amenință satele vlahe. Un spirit al întunericului, un vechi dușman al zânei, se trezise din somnul său din adâncuri și plănuia să acopere munții cu o umbră eternă, înghețând pământul și alungând viața. Andrei, a spus zâna, doar tu poți salva aceste meleaguri. Trebuie să găsești comoara străveche și să-i ceri să apere munții și pe locuitorii lor. Dar fii cu băgare de seamă, căci întunericul te va ispiti la fiecare pas. A doua zi, Andrei și-a luat toiagul ciobănesc și a plecat în adâncul munților, lăsându-și turma în grija fratelui mai mic. Pe drum a întâlnit umbre care șopteau promisiuni, aur, bogăție și putere, fără margini. Dar tânărul cioban, cu inima sa neîntinată, a respins tentațiile, amintindu-și de nevoia țătenilor de căldură și lumină. După zile de căutări, Andrei a ajuns în fața peșterii de cristal. Strălucirea ei îl orbea, iar ecoul vocii zânei îl îndruma. Gândește-te bine, tânăr Andrei, care îți este dorința? Andrei și-a amintit de bunica lui, de copiii din sat care râdeau pe pajiști și de râurile limpezi care hrăneau pășunile. S-a rugat ca munții să fie apărați de umbră, ca vlahii să trăiască în pace, iar natura să continue să-și cânte cântecul etern. Când și-a terminat rugăciunea, un vârtej de lumină l-a învăluit, iar puterea comorii a țâșnit ca o rază aurie, alungând spiritul întunecat înapoi în adâncurile de unde venise. Munții au fost salvați, iar Andrei s-a întors în sat, unde a fost întâmpinat ca un erou. Vlachii au continuat să trăiască în armonie cu munții Austriei, iar comoara străveche a rămas bine ascunsă, așteptând următorul suflet pur care avea nevoie de ea. Se spune că și astăzi
În nopțile senine, cei care urcă pe munții Austriei pot vedea o lumină sclipind în adâncul pădurii ca o amintire a zânei munților și a curajului unui tânăr vlac care a salvat ținutul cu inima sa curată.